siguranță majoritatea cetățenilor știu că Moldova primește anual din partea Uniunii Europene milioane de euro sub formă de granturi și credite preferențiale. Însă cum se cheltuiesc banii europeni știu doar cei aleși. Ajutorul financiar oferit Moldovei este apreciat diferit de către locuitorii din Basarabeasca. Cunoașteți scopul pentru care Uniunea Europeană acordă bani Moldovei? Cunosc, însă nu știu unde sunt ei. Cred că da, pentru reparația drumurilor, pentru dezvoltarea școlilor, grădinițelor. S-o cumpere în totalitate pe Moldova. Nu știu. Așa, puțin mic clar. Desigur că pentru ridicarea economiei, pentru bunăstarea oamenilor. Cunoaștem, ei aproape că vând Moldova pe bucăți. Vor veni într-o zi și vor spune că ați vândut-o. Vor lua valizele cu euro și vor pleca în Europa, iar oamenii vor avea de suferit. Nu sunt la curent cu asta. Cum considerați, cum se cheltuiesc banii europeni în orașul nostru, în raion sau în țară? Se duc în buzunarele adânci ale unor oameni. Consider că deocamdată nu este transparență. Informația este inaccesibilă pentru oamenii simpli. Nu sunt astfel de informații în mass media. Îi duc tot acolo înapoi cu miliardele. Cum să zic, se oferă bani, dar bani așa și nu sunt. Noi nici nu știm de banii ăștia. Așa e sfăcuți, dacă ar fi o... să fie totul deschis, să fie spus suma când s-o transferat banii ăștia, să fie spus unde s-o transferat și să vadă lucrurile concrete făcute. Dar așa ele sunt invizibile. Nimeni nu știe despre banii ăștia nimic. Cred că la noi nici nu mai ajung acești bani europeni. Ei se duc în altă parte, la Chișinău, iar acolo se decide cui să îi se repartizeze, iar cui nu. Eu știu, probabil că se cheltuie după necesități. Șeful delegației Uniunii Europene în Moldova, Pirca Tapiola, a remarcat că întotdeauna se efectuează un control riguros asupra modului de cheltuire a banilor europeni. Când selectăm prin licitații anumite proiecte, examinăm foarte atent toți parametrii. Există încă și OLAF. Rolul biroului antifraudă al Uniunii Europene este de a controla ca banii contribuabililor europeni să fie utilizați corect. Eu port răspunderea pentru acești bani. Este o responsabilitate personală. Dacă există vreo întrebare sau cineva scrie biroului, sau pot chiar eu să întreb dacă sunt unele nedumeriri, atunci ei controlează. În 2014, Moldova a primit din partea Uniunii Europene circa 130 de milioane de euro, ceea ce este de 3 ori mai mult decât acum 7 ani.